Da, aveți dreptate, a fost o zi importantă. Suntem foarte bucuroși că am putut face parte din acest proiect astăzi. Bineînțeles că ne-am bucurat să-l vedem pe Săgeată, să-l vedem pe Vlad, pe Gianni. Spiritul nostru e un spirit de luptător, noi ca și suporteri. Am intrat pe teren să câștigăm. Era un meci amical și am obosit și noi că nu suntem profesioniști. Dar noi am intrat să câștigăm. Să ducem Dinamo înapoi acolo unde este locul. Consider că e un proiect extrem de important și sperăm să ajutăm cu toții să-l promovăm cât mai bine. Pentru că, într-adevăr, cumpărând de la magazinul din colț sau de pe xyz.ro sau cumpărând de pe Dinamo Win nu e aceeași chestie, pentru că cumpărând de pe Dinamo Win, o parte din cheltuielile tale se vor întoarce la club. Prețurile sunt la fel sau poate chiar mai mici și atunci, pe lângă faptul că ai nevoie de ceva și îți cumperi, ajuți și echipa. Ei se nasc dinamoviști. Eu am 50 de ani, dar dacă ați văzut în echipă, avem tineri de 20, 25, 30 care sunt suporteri de mici și care iubesc Dinamo și se duc pe stadion în toate deplasările atunci când timpul le permite sau când jobul le permite. Cred că suporterii vechi ar trebui să aibă în continuare încredere și să dea impuls să susțină pe cei tineri, astfel încât să nu li se mai facă lehamite de ceea ce se întâmplă, pentru că până într-un final o să reușim să ducem Dinamo exact acolo unde ne dorim. Să câștigăm campionatul andean. Pentru mine Dinamo, dacă vorbim din punct de vedere sportiv, înseamnă totul. Intră pe Dinamo Win, fă-ți cumpărăturile așa cum erai obișnuit și până acum și ajută echipa.